Așa, Ana. Pe laatste. Așa, ia spune tu o poezie. Tu în ce limbă? Nehila Gămei. În română, ia spune în română. Bravo! Bravo, Ana! Bravo! Noi? Unde e lui? Il est verișorul smaragd. E verișorul tău. Loic, et tu, ne parlez-vous absolument? Ana, l-a găsit frămoșul? Cine l-a ajutat cu olandeza? A papa Noel? La fel. J'écoute. Pardon. Bravo! Tu îmi spui o poezie? Vreau să spun o urare. Ia spune și tu o urare. Îmi doresc să nu te mai bată la ca Merry Christmas. Ho, ho, ho! Ho, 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 ho! Ho, ho, ho! Hai că vezi la salită, mai și mai. Așa, bravo, Iulia. Așa, mai zi. Doamne, ce copililor. Din ce mai dau? Gata. Și atât? GTA 5? Olandeză.